Incendiu de proporții la Oradea, Palatul Episcopiei Greco-Catolice a fost cuprins de flăcări sâmbătă seara. Focul a fost atât de violent încât mai multe turnuri au început să se prăbușească. Echipajele de pompieri au intervenit de urgență la fața locului. Lupta cu focul a fost dificilă din cauza flăcărilor mari, a înălțimii, precum și a fumului dens degajat. Intervenția a durat mai bine de 3 ore, iar un turn și un tavan s-au prăbușit. Din fericire, pompierii au reușit să stopeze extinderea focului și la parter. 4 persoane au fost evacuate dintr-o clădire din apropiere. Din păcate, este una dintre clădirile emblematice ale orașului și, într-un fel sau altul, chiar dacă intrăm puțin în domeniul superstiției, dacă ținem cont de faptul că acum mai bine de 100 de ani a ars inclusiv turnul Bisericii Greco-Catolice Sfântul Nicolae. Acum se întâmplă același lucru cu acoperișul Episcopiei Greco-Catolice. Poate e forțat să spunem că este o coincidență, dar în orice caz este o mare, mare dramă pentru oraș. Pompierii au apelat la Crișul Repede pentru a lua apă să stingă acest foc. Este important că s-au izolat clădirile vecine. Este păcat, o clădire istorică, o clădire în care regele Ferdinand și regina Maria au locuit când au venit în Oradea și cu siguranță noi, în calitate de administrație publică locală, vom contribui la refacerea acestei clădiri. O tragedie pe care nimeni nu și-o dorește. Nici noi, ca proprietari, și nici orașul. Era un preot care locuiește acolo, la parter, o singură persoană, dar a ieșit în timp util. Se pare că în ultimele zile pe strada Mihai Pavel era o defecțiune și nu funcționa nici iluminatul palatului. Existau câteva picturi și câteva fresce murale. Unele, da. Incendiul a izbucnit în jurul orei 22. Pericolul a fost mare pentru că în zonă sunt multe restaurante și cafenele care au fost evacuate preventiv. Incendiul a fost cu siguranță observat târziu, pentru că e vorba de o suprafață foarte mare, aproximativ 1200 de metri pătrați la nivelul solului. Practic, la momentul în care echipajele au sosit aici, deja el era generalizat la nivelul întregului acoperiș. Și a fost vorba de câteva secunde până ca el să fie vizualizat în varianta pe care și cetățenii au putut să o vadă. S-a acționat din primul moment. Într-adevăr, incendiul a fost atât de intens încât era nevoie de resursele pe care le-a mobilizat și, după cum s-a observat, incendiul pe care l-ați văzut cu toții la ce nivel era, l-am stins în 2 ore. Cei care locuiau la momentul respectiv în interior s-au autoevacuat, de asemenea s-au autoevacuat și cetățenii care erau în clădirile din imediat apropiere. Incendiul a fost filmat de internauți și a fost transmis live pe Facebook de persoane aflate la fața locului. Reprezentanții Inspectoratului pentru Situații de Urgență Bihor au început cercetările pentru a stabili cauza și urmează să fie realizată o evaluare a pagubelor. Incendiul este considerat un dezastru de către preoții greco-catolici. Primăria Oradea a anunțat deja că se va implica în strângerea de fonduri pentru refacerea monumentului și va aloca bani în acest sens. De asemenea, Alexandru Pugna, secretar de stat în cadrul Ministerului Culturii și Identității Naționale, a declarat că instituția se va implica prin Institutul Național al Patrimoniului în reabilitarea monumentului. Fără îndoială este un lucru extrem de dureros să vedem că într-un timp atât de scurt o astfel de clădire, monument istoric de categoria A, trece printr-un astfel de eveniment extrem de neplăcut. Ministerul Culturii și Identității Naționale, unde eu sunt secretar de stat, sigur că poate să sprijine reabilitarea și refacerea acestei clădiri, pentru că prin Institutul Național al Patrimoniului putem să finanțăm astfel de lucrări pentru monumente istorice de categoria A și vom face acest lucru. De asemenea, Secretariatul General pentru Culte poate să sprijine financiar acest monument, dar eu cred că orice român, indiferent dacă este greco-catolic sau ortodox, poate să sprijine financiar reabilitarea acestui monument. Este un lucru dureros. Suntem în anul centenarului Marii Uniri și vreau să fac
un apel către toți românii, către toți creștinii, să fim uniți și să sprijinim reabilitarea acestui monument istoric. Palatul Episcopiei Greco-Catolice este unul dintre cele mai impresionante edificii din Oradea.